Te salut din nou, sunt Ligia Cifor, consilier wellness, iar astăzi vom discuta despre puterea imaginației unei minți transformate după standardele divine și rolul imens pe care aceasta îl are în a trăi în chemarea ta, respectiv în prosperitate pe toate planurile. Conform dicționarului explicativ al limbii române, imaginația este capacitatea omenească de a crea noi reprezentări sau idei pe baza reprezentărilor, percepțiilor sau ideilor acumulate anterior. Sau, o altă definiție ar fi procesul, puterea de a forma o imagine mentală a ceva ce nu este real sau prezent din punct de vedere fizic. Dacă ar fi să dăm o definiție din perspectivă spirituală, imaginația este structura sau coloana vertebrală a existenței noastre. Este portalul, dacă vreți, către potențialul nostru și influențează modul în care vedem viața și ne raportăm la tot ce este în jur. Imaginația este pântecele spiritual, unde se naște realitatea spirituală înainte de a deveni una fizică palpabilă. Și este atât de puternică încât dacă îți poți imagina ceva, poți și face acel lucru. Gândiți-vă că tot ceea ce vedem cu ochiul fizic a fost mai întâi cândva în imaginația cuiva, dar imaginația este doar primul pas spre a face, nu singurul lucru necesar pentru a obține ceva. Această pârghie extraordinară numită imaginație ne-a fost dată de Tatăl Ceresc pentru a aduce cerul pe pământ. Mai exact, a aduce soluțiile lui, împărăția lui, legile și principiile lui pe pământ. Amintiți-vă că în rugăciunea Tatăl nostru ne rugăm așa: vie împărăția ta, facă-se voia ta, cum? Precum în cer, așa și pe pământ. Și pentru că imaginația este un filtru prin care filtrăm tot, cine suntem, ce putem face, chiar și modul în care suntem tratați de către cei din jur, ne-a fost dată Biblia. Acest pachet de legi după care funcționează întreg universul, pe care să o punem în mintea noastră sub formă de gânduri intenționate, pentru ca imaginația noastră să țeasă un filtru conform standardelor Creatorului. Dacă ce ajunge în mintea noastră nu reprezintă planul și voia Tatălui Ceresc, filtrul țesut de imaginație va fi unul compromis și tot ce va fi reprodus în afară, sub formă de cuvinte, acțiuni, prin acest filtru va fi virusat. Frank Outlaw spunea: ai grijă la gândurile tale, căci ele vor deveni cuvinte. Ai grijă la cuvintele tale, căci ele vor deveni acțiuni. Ai grijă la acțiunile tale, căci ele devin obiceiuri. Ai grijă la obiceiurile tale, căci devin caracterul tău. Ai grijă la caracterul tău, căci el devine și stabilește destinul. Între gândurile din mintea ta și cuvintele pe care le rostești este imaginația, care te va îndrepta fie înspre destinul tău ceresc, fie înspre destinul pe care alegi să ți-l construiești singur. Și care crezi că este mai bun pentru tine? Gândurile se transformă în imaginație pe măsură ce le dai atenție. Meditezi la ele, cugeți la ele, se transformă în imagini care apoi se rulează și devin un film despre care ulterior vorbești. Îți vorbești ție, vorbești celor din jur, pe care îl pui în practică prin acțiuni, ce le repeți de suficiente ori până devin reflexe, obiceiuri,
obiceiuri și reflexe care vor defini caracterul și personalitatea ta și care, în final, îți vor stabili destinația. Diavolul cunoaște foarte bine acest traseu și mai ales puterea extraordinară a imaginației și cum, acaparând imaginația cuiva, îi poți schimba destinul. De unde știi acest lucru? Din cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, care ne îndeamnă să cugetăm la cuvântul lui Dumnezeu zi și noapte, să medităm la el, să-l vedem cu ochii minții pus în practică, să ne-l imaginăm, pentru că el cuprinde destinul nostru ceresc, modalitatea de a ne împlini și a ajunge astfel la bunăstare. Astfel, dacă cel rău va putea să pună gândurile lui în mintea noastră și să ne facă să medităm, să cugetăm la ele, cuvintele, acțiunea, obiceiurile, caracterul vor fi compromise, ajungând în cel mai fericit caz să fim bine doar în unele privințe, plătind scump acest bine, dar neatingând niciodată bunăstarea și, în final, schimbându-ne destinul. Mintea noastră este creația Tatălui Ceresc. Combustibilul cu care ea a fost creată să funcționeze optim este cuvântul lui. Iar produsul finit este o imaginație care creează realitatea Creatorului, ce este apoi adusă în plan fizic prin vorbire, acțiune, obiceiuri, caractere divine, ce ating scopurile lui. De aceea, mintea are nevoie, în primul rând, de o reînnoire, de o curățare de vechile tipare pe care le-am dobândit fiecare dintre noi când eram în împărăția întunericului. Apoi, în al doilea rând, are nevoie de protecție, evitând tot ce se poate, ce o poate contamina cu o sămânță rea, și despre acest subiect am discutat mai pe larg în întâlnirile anterioare. În al treilea rând, mintea noastră are nevoie de combustibilul ideal cu care a fost creată să funcționeze pentru a produce în imaginație proiecția a tot ceea ce a avut Tatăl mai bun pentru tine. Ca prin vorbire, prin acțiuni repetate, să dai naștere în plan fizic prosperității lui pe toate planurile. Ține minte, nu poți ajunge în viață mai departe decât poți vedea cu ochii minții, decât poți crea în imaginația ta. Prin urmare, fă toți pașii necesari pentru a obține tot ce are Tatăl tău ceresc pentru tine și nu te mulțumi cu mai puțin, făcând oferta lui măreață inutilă pentru tine. Înțelege pericolele, înțelege cum operează cel rău și dă-i planurile peste cap, pentru că nu poți fi deviat, ispitit de ceva la ce nu te gândești, de ceva ce nu-ți imaginezi. Fii mereu în compania unor oameni care nu doar vorbesc credință în jurul tău, ci care îți stârnesc imaginația în direcția bună. Este vital să-ți antrenezi imaginația în direcția corectă, deoarece ea îți va afecta în mod direct emoțiile, ce sunt produsul secundar al lucrurilor asupra cărora se concentrează mintea ta. Spuneam că imaginația este doar primul pas în a face ceva, dar nu este suficient doar să vizualizezi mental acel lucru dacă acțiunile, cuvintele tale nu vor fi în concordanță cu ceea ce ți-ai imaginat. De exemplu, dacă circumstanțele, oamenii, situațiile spun ceva rău, grav despre tine, este foarte important să nu îți lași imaginația să facă scenarii negre despre care apoi să vorbești, în virtutea cărora să acționezi ulterior, ci să schimbi realitatea fizică cu realitatea cerului, dând frâu liber imaginației
să creeze imagini conform realității din Cuvântul lui Dumnezeu, care să fie însoțit apoi de cuvinte și acțiuni conforme. Ceea ce tu gândești despre tine, ceea ce tu îți imaginezi despre tine și vorbești despre tine, te transformă și îți transformă viața mai mult decât cuvintele celorlalți. Prin urmare, vizualizează-te mental așa cum te vede Tatăl Ceresc. Vorbește despre tine și viața ta doar ce vorbește El și nu te lăsa purtat de viață încoace și încolo fără o țintă clară. Imaginația ta este o forță, este puternică dacă este conectată la cea mai puternică forță din univers și funcționează după instrucțiunile celui ce a creat-o. Nu mai pierde timpul și folosește ce ți-a fost dat și vei vedea cum, pe măsură ce faci acest lucru, vei primi mai multe idei de a crea lucruri mărețe. La fel ca Tatăl tău ceresc, după chipul și asemănarea căruia ai fost creat. Și nu te opri doar la a visa cu ochii deschiși. Vorbește-ți despre ceea ce îți imaginezi, pentru ca emoțiile tale să se alinieze. Apoi treci la acțiune, iar și iar, bucurându-te de călătoria ta prin viață, trăind în chemarea ta și împlinindu-ți menirea. Sper din tot sufletul că te ajută acest serial despre bunăstare și nu te lasă să fii neroditor. Până la o nouă întâlnire, fii plin de lumină.